început meciul un pic defensiv. De la început a preluat controlul din punct de vedere al tenisului. A fost peste mine, iar apoi când am început setul 2 a început bine, am făcut acel break, eram peste ea și acum ați văzut într-o dată a început să plângă și a ieșit de pe teren. Eu ce vreau să spun este că de când joc tenis de 20 de ani am fost peste tot în lumea asta și m-au făcut în toate felurile, de la țigancă până la idiotă și nu vreau să folosesc cuvinte, însă toate insultele de pe lume. Nu am început niciodată să plâng și să plec din teren. Am stat acolo și am jucat până la final. Nu mi se pare corect o asemenea decizie. Ești în fel ca Cîrstea Sun, nu ești la Wimbledon. Nu am înțeles ce s-a întâmplat acolo și normal, a fost, nici măcar nu m-a anunțat. Trebuie să stau pe teren, trebuie să ies. Nu mi-au spus nimic. Am ieșit, l-am întrebat pe arbitru cât stau. Nu știu. Omule, ce fac? Mă schimb? Nu mă schimb? Spune-mi și mie. Nu, niciodată nu mai contam. Doar echipa Angliei conta. Ori nu e corect. Și da, n-am niciun... Pot să spun foarte clar că a fost peste mine din punct de vedere al tenisului. Am revenit în teren și a fost peste mine din punct de vedere al tenisului. Dar asta vreau să vă zic că am fost peste tot în lumea asta și în țări în care erau la gard și se uitau la mine și îmi făceau așa. Am început să plâng, am ieșit de pe teren, nu știu, mi se pare că nu mai suntem la grădiniță. Consider că a fost o strategie? Clar. Comportamentul domnului Năstase, cum ți s-a părut? Ai fost foarte aproape de dânsul, nu știu, l-ai auzit vorbind? Nu am auzit, din păcate, nu am auzit ce s-a spus. Am avut o discuție cu arbitru, acum ok, l-a eliminat pe domnul Năstase la 2-1. Perfect, jucăm meciul. Dintr-o dată conta la 3-1 începe și plânge și ok, hai să plâng și eu când mă conduce cealaltă ca să oprească meciul și ieșim. Ok, vrei să oprești meciul? Păi la 2-1, când l-a eliminat pe domnul Năstase. Nu am auzit ce a zis domnul Năstase. Ok, l-a eliminat, putem să jucăm, da? Nu, dintr-o dată mai jucăm un game, îl câștig eu, sunt 3-1, i-am făcut break, încep să plâng și vine capitana și începe să ieșim. Nu e așa, nu știu, nu mai avem 10 ani. Stai în teren și joacă până la final. Crezi că a fost ultimul meci al domnului Năstase în funcția asta? Nu știu, nu sunt eu în măsură să discut lucrul acesta, însă eu vreau să mulțumesc publicului, a fost un public de nota 10. Din punctul meu de vedere, chiar mult prea mult fair play avem noi, în general românii, dar suntem sub lupă, ca de obicei, pentru că suntem o nație un pic mai jos. ITF e la Londra, are sediul la Londra și normal că trebuie să iei un pic partea. Sorana, we don't speak Romanian, but it doesn't sound like you're very happy with what happened today. Is that true? No, I'm not happy, as I said. I think Johanna, speaking tennis-wise, she was better than me today. She was the better player out there. My problem was, and I still did not understand why the match was stopped. I understand 2-1, you take Ilya out. I did not hear what Ilya said. I understand you take Ilya out, perfect. Then we play another game, I win it, and then suddenly you start crying, and let's go off the court. I was telling my Romanian journalist, I've played all over this world. They made me from gypsy to bitch to asshole to idiot. They were saying like this and doing like this to me. I never cried and left the court. I stayed there and I played. So I never understood that. Afterwards, I go to the umpire and I ask him, what do? I stayed on the court. I go out and he said, I don't know. I went to the supervisor. I said, what do? How long is the break? I don't know. We did not exist anymore. It was only the English team now. And okay, I understand. Perfect. You take Leah out. I did not hear what he said, but okay, you want to stop the match, you stop it at 3-1, but not at 2-1, not at 3-1, when Johanna starts crying. And then she comes at me, when she comes back on court and she says, I'm sorry. So she knew she exaggerated. I mean, and I'm the same, she said, I'm sorry at the end. I mean, you don't do this, you stay and play, and the public was okay, they didn't do anything. I mean, it was a bit too much, and now they say they feel threatened. I mean, we are in Romania, everyone was so nice, and we treated you guys so nice, and I don't feel it's right that you guys put all this on us, because we are a lower country than England. You were from the beginning expecting, like, to jump. Okay, perfect, we took Ilya out at 2-1.
The supervisor said, okay, I should have stopped. Perfect, you should have stopped. I agree with you. Okay, we take what the responsibility. I'm not saying about tennis-wise, Johanna was much better player than me. She deserved that place. I don't understand why you keep playing for another game and then suddenly you start crying and, because I cry, I stop. Okay, next time I'm in trouble, I will cry again. Maybe I can go off the court and break the match. This is what I don't agree with. I'm not... There are a lot of things that, as Romanians, we get double insulted and double because of our nation. But it's okay, we are tough. Comparing to the English people, apparently we are tougher. Vă afectează moralul ceea ce s-a întâmplat astăzi pentru meciurile de mâine? Nu știu dacă ne afectează moralul, nu cred că ne afectează moralul, însă nu e ok ce se întâmplă și așa cum am zis, ok, la 2 l-a trimis pe Ilie afară, ok, lasă meciul să se joace. N-am înțeles ce s-a întâmplat, n-am primit nicio explicație. I asked sorry, I go back to English, I went to the supervisor now and I said, can you please explain why you stopped at 3-1? She says, because Johanna started crying. Is it in the rule book that if I start crying, we stop the match? And then Johanna comes to me and she says, I'm very sorry. I felt threatened from the public. And then to the supervisor, she tells that she had an issue with Ilie. So this is what, I did not get an answer yet why he stopped at 3-1. This is my question, and it's nothing against no one. Like I said, we take responsibility, we know how to walk with our head high, and okay, when we did wrong, we say it. But I don't think it was fair to me today. Also when he stops, like, they didn't give me any explanation. I don't know what to do. Do I go and stretch? Do I go stay on the court? Do I, like, a little respect towards me wouldn't be bad either. Sorana, când a fost numit domnul Năstase capitan jucător, ai spus că nu știi dacă este cea mai bună alegere. Ai fost singura care a spus lucrul ăsta. Astăzi, ceea ce s-a întâmplat, ți-a cam ruinat ție șansele de a câștiga. Într-un moment în care, așa cum ai spus... Era interval. Eu niciodată n-am dat vina pe nimeni. Tot timpul mi-am asumat momentul în care sunt pe teren, așa cum am zis, Johanna juca mult mai bine ca mine și merită clar victoria. Este o jucătoare peste mine în momentul de față. Atunci, la început, am spus că era o decizie ciudată pentru că echipa mergea bine. Nu am spus, dacă a fost luat din context, dacă cineva ar fi citit tot interviul meu, am spus că îl respect foarte mult și cred că lucrurile o să fie bine. Însă mi s-a părut ciudată decizia, pentru că lucrurile mergeau bine, dar nu a fost niciodată, toată lumea știe că eu respect pe domnul Năstase foarte mult și mi-aș fi dorit să meargă bine, pentru că atât timp cât am stat cu el pe bancă, este un om foarte sufletist și chiar simțeam că își dorește și era acolo cu inima, nu știu exact ce s-a întâmplat pentru că nu am auzit și însă, din punctul meu de vedere, eu m-am simțit foarte bine și la București, dar și acum. Care e poziția ta față de ce s-a întâmplat ieri la tragerea la soț, vis-a-vis de cuvintele adresate de domnul Năstase, capitanul de jucător al Marii Britanii? A fost o glumă. A fost o glumă. Zâmbeau, dacă vă uitați la imagini, își dădeau mâna și râdeau. Adică, de la început au fost puși pe noi, de la început, nu mai puteți să facem nicio glumă, ok, a fost o glumă. Astăzi am auzit o fel de lucruri, a fost o glumă pe care momentul ăla și el a râs. Deci a râs acolo. Și după aia vii și... Bine, asta este, în români și din păcate trebuie să ne asumăm că mereu vom fi persecutați. Dar poate și-au jucat mai bine terțile? Mă scuzați? Mâine joci 2 meciuri? Nu știu, încă vom face... Probabil eu mâine sunt la meciul de dublu. Vom vedea, sper să nu mai fie nevoie de meciul de dublu. Sper să nu facă punctul și cred că Irina va fi cea care va juca în mod normal. Acum nu știu exact, probabil seara va juca. Dar cine va lua decizia pentru că ITF l-a suspendat pe domnul Năstase pentru acest meci? E suspendat. Domnul Năstase nu mai are voie pe aici. Cine va lua decizia dacă joci tu? Nu știu aici. Nu știu. Have you always found Tiriac to be a Năstase, sorry, to be a supportive and a good captain? I was just telling them that when I'm with him on the bench, he's actually very nice
and he's very caring, and he always says, "Come on, little girl, you can do. Come on, you're playing well. Come on," like very supportive. And he comes from different times, you know. He comes from times when there were no rules. He was #1 in the world. There were no, he could do whatever, you know. Now, unfortunately, there are a lot of rules, and I think for him it's tough. But for me, as a player, it was a great experience to have his knowledge on the bench. I cannot comment the rest because, like I said, I did not hear. I was already like, when he was fighting all this, I was already going back and I was focusing on. But for me, it was a nice surprise to see that he's very human and very caring, and he had a lot of positive emotions towards us. You'll miss him if he's not there. It's okay. We usually play alone. We don't mind. We have a very strong team, and we have a very good. We have Alina, which was the captain before, and no, we can play in any conditions. Like I said, we are tough. Sorana, did you personally hear anything from the crowd which you felt was threatening towards Jo? You said that she felt threatened. Yeah, I did not hear anything. And because she was shown to the left, she was shown towards a guy, so I thought someone said to her. So then, that's why no one was explaining me. So this was, I thought, and then she came to me and she said, "I'm sorry, I felt threatened." So I understood that, and I said, I'm sorry if you felt this way, I'm sure and I understood it was something from the crowd. The supervisor now told me that no, it was what Ilia told her at 2-1, and then at 3-1 she started crying because of that. So that's why I don't really understand, and I would like to understand what happened. But I think the Romanian public, it's okay. It's quite fair play. Like I said, I've played in countries where they were like almost jumping on the court and they were throwing things at you. And I think the Romanian was actually quite fair play. They were not doing anything out of the ordinary. Like they were just trying to encourage me in a very nice way. Every team that comes to Romania says, "Oh my God, your public is so nice," because they respect the game and respect the players. So I don't really know what's happening, and I think that's my problem. I would like to get an answer that apparently no one can give me. Ultima întrebare. Să vorbim un pic și de meciul de dublu. Formezi o echipă puternică. Avem o echipă puternică. Pe hârtie suntem favoriți clar. Da, pe hârtie suntem favoriți, însă până la meciul de dublu mai durează. Mai sunt 2 meciuri de simplu. Sperăm să reușim să terminăm cu acele 2 meciuri, însă da, dacă va veni vorba de dublu, eu sunt hotărâtă, încerc să fac ce pot pentru echipă. Din păcate, astăzi am întâlnit o jucătoare mai bună decât mine și așa cum am zis, nu mi-e rușine să admit asta, șoscălăria, dar voi încerca tot ce va fi nevoie pentru echipă în continuare. Mulțumim frumos!